Irina, o tânără asistentă medicală, a deschis ușa grea a morgii și a intrat înăuntru cu ochii strălucind. Respirația ei era neregulată, iar inima îi bătea atât de tare, încât părea că tocmai a alergat 100 de metri pe stadionul școlii. În încăpere domnea o semi-întuneric. Doar o lampă slabă ilumina mesele acoperite cu cearceafuri albe, care se întindeau de-a lungul pereților. Pe una dintre mese zăcea trupul unui bărbat, adus ieri seară târziu. Irina nu putea să-și ia ochii de la el. Era acel bancher, a cărui sosire bruscă și, cum au considerat toți, definitivă aici, era încă subiect de discuție pentru tot personalul spitalului. Ieri, în timpul zilei, când ieșea de la muncă, Irina s-a întâlnit în coridor cu o bătrână necunoscută, care, într-o manieră aspră, aproape ordonatoare, i-a spus să rămână pentru tura de noapte. Irina a încercat să protesteze, avea propriile planuri și programul nu prevedea că va rămâne. Dar bătrâna doar i-a privit în ochi și a spus încet: "Crede-mă, fetiță, o noapte și multe lucruri din viața ta se vor schimba. Poate chiar vei salva soarta cuiva." Aceste cuvinte au sunat atât de misterioase, încât Irina, fără să știe de ce, a fost de acord. Nu credea în mistică, ghiciri și alte prostii, dar de data aceasta inima ei părea să-i spună: "Rămâi." Totuși, stând acum printre mesele de marmură, Irina nu se gândea la supranatural. Credea că orice eveniment are o explicație logică, iar doar un tremur interior îi spunea că se pregătește ceva important. Cu câteva minute în urmă, urmând un impuls inexplicabil, s-a aplecat spre trupul acestui bancher, un bărbat robust de aproximativ 50 de ani, și a pus urechea pe pieptul lui. În acel moment, a simțit bătăi aproape imperceptibile. Nu erau un bătăi clare, dar era un fel de puls, o mișcare ușoară, aproape imperceptibilă sub stern. Ochii ei s-au lărgit, respirația ei s-a oprit. A rămas nemișcată, incapabilă să se miște, deoarece se considera că acest om era mort de o zi și jumătate. A respirat adânc și s-a retras. "Nu se poate!" șoptea ea în sinea ei. "Această prostie, probabil, mi s-a părut. Sau poate aparatul de ventilație face zgomot." Cu toate acestea, nu putea scăpa de impresia că acolo, sub pielea rece, existau bătăi slabe ale inimii. Irina se uita la trupul bancherului și simțea cum panică se acumula în interiorul ei. A decis să acționeze rapid. A alergat la masa ei și a luat o lanternă, aplecându-se din nou spre trup. Cu doar câteva ore în urmă, acest om fusese oficial declarat mort conform tuturor procedurilor. Concluziile despre deces, documentele formale, examinarea medicală din partea medicului de gardă, semnăturile și ștampilele. Nimeni nu se îndoia că el era mort. Dar Irina, după ce a văzut emisiuni TV și a citit despre cazuri rare în care oamenii, care păreau morți, erau de fapt în comă profundă sau somn liturgic, simțea că trebuie să verifice din nou. "Hei, cineva!" a strigat ea, deși știa foarte bine că în morgă, la acea oră, nu era nimeni altcineva. Tăcerea a fost răspunsul ei. Irina și-a mușcat buza. Nu era timp de panică. Trebuia să acționeze. A scos un stetoscop din dulap, pe care îl păstrau întotdeauna aici pentru eventuale examinări repetate, și a aplicat membrana pe pieptul bărbatului. De data aceasta, ușor, dar mai sigur, a distins bătăile, ritmice, slabe, dar totuși bătăi. "Doamne!" a șoptit ea, înghițind un nod în gât. "El trăiește." Inima Irinei bătea cu o viteză nebună. În fața ochilor îi treceau mii de gânduri. Cum așa? Poate o greșeală a medicilor? Sau are o boală rară? Cum să dovedesc acum asta? Își dădea seama că a spune colegilor băieți: "Acest bărbat nu a murit, nu va fi suficient." Deoarece oficial el fusese deja declarat mort. Dar dacă el era cu adevărat viu, timpul putea fi esențial. Irina a realizat că nu va putea face față singură. Avea nevoie de un medic. Și nu doar de un medic, ci de cineva care să fie de acord să facă imediat o verificare. A ieșit din morgă și a alergat pe coridoarele goale ale spitalului. Cabinetul medicului de gardă, Andrei Sergivic, nu era departe. Acest cabinet servea ziua ca punct de primire pentru pacienți, dar noaptea, de obicei, era de gardă un medic pregătit să ajute colegii în caz de urgență. Irina îl cunoștea pe Andrei Sergivic ca pe o persoană rațională și cinstită, dar foarte sceptică. Nu credea în semne, zvonuri și povești. Preferă să se ghideze după fapte. Când Irina a intrat în cabinetul lui, el tocmai bea o cafea tare, încercând să lupte cu somnul. "Andrei Sergivic," a respirat ea, luând aer pe gură, ca și cum s-ar fi sufocat. "Urgent! Te rog, vino cu mine în morgă." Doctorul a ridicat o sprânceană și a privit-o pe Irina cu nedumerire. "Irina,
Ce panică! Ce s-a întâmplat? Acolo! A început ea, bâlbâindu-se. Eu cred că am auzit. Adică, sunt aproape sigură că... Irina nu putea găsi cuvintele. Își dădea seama cât de ridicol suna totul. Calmează-te, a spus Andrei Sergivic, strict, dar nu fără o notă de compasiune în voce. Șezi, respiră și explică normal. Bancherul, cel pe care l-au adus ieri. Eu aud bătăile inimii. Se pare că are puls. Ce? Doctorul a rămas perplex și a fost pe punctul de a răsturna cana cu cafea. Irina, nu glumi așa. Nu e amuzant. Avem toate concluziile. El a fost declarat oficial. Acolo sunt și electrocardiograma și concluzia despre deces. Cum e posibil să fi ratat așa ceva? Știu, sună nebunește. Dar te implor, hai să mergem și să verifici tu însuți. Irina aproape că se ruga să fie de acord, deoarece timpul putea fi limitat. Andrei Sergivic și-a strâns buzele, a pus cana pe masă și s-a ridicat. Bine, hai așa. Acum iau instrumentele și verific. Dacă e vreo farsă din partea ta. Nu, nicio farsă. Ea deja se îndrepta spre ieșirea din cabinet. Împreună au mers repede pe coridor spre morgă. Irina mergea înainte, abia reușind să-și controleze tremurul din mâini. Doctorul, încercând să-și păstreze calmul, și-a băgat mâna în buzunarul halatului alb, verificând dacă a luat tot ce era necesar. Stetoscop, lanternă, pulsoximetru. Când au intrat în morgă, Andrei Sergivic a simțit mirosul familiar, o combinație de dezinfectanți și ceva ce se găsește doar în astfel de încăperi. Irina l-a condus direct la trupul bancherului, evitând cu grijă cuvintele în plus. Se temea că, dacă începe să-i explice întâlnirea cu bătrâna ghicitoare, doctorul va da din cap și nu o va crede. Dar undeva în adâncul ei simțea că tocmai sfatul acelei femei ciudate a condus-o la această descoperire. Iată, a spus Irina, arătând spre trup. Am pus urechea aici. Apoi am luat stetoscopul. Încearcă. Andrei Sergivic, încruntându-se, a dat la o parte cearceaful, descoperind pieptul bărbatului. Trupul părea într-adevăr palid ca de moarte, cu semne caracteristice de răcire, dar nu atât de mult. Doctorul a luat stetoscopul și a început să asculte. În acel moment, Irina s-a oprit în așteptare. Părea că a trecut o veșnicie înainte să se ridice. Irina, a spus doctorul, cu voce tremurândă. Este incredibil, dar și eu aud un ritm slab. Foarte, foarte slab, dar există. Irina a putut în sfârșit să respire. Cuvintele doctorului însemnau că nu a înnebunit, că nu și-a închipuit nimic. Cel mai important, că el a confirmat. Doctor, ce trebuie să facem acum? A întrebat ea, încercând să se controleze. Trebuie să-l resuscităm imediat, nu-i așa? Trebuie. Dar mai întâi să ne dăm seama ce are. Dacă el este cu adevărat viu, va trebui să-l ducem în secția de terapie intensivă. Dar cum a fost posibil să fie declarat mort? Doctorul și-a frecat ceafa. Nu știu, fie o greșeală, fie are o afecțiune rară, în care procesele vitale sunt atât de încetinite încât omul pare mort. Se întâmplă, dar foarte rar. Au îmbrăcat halate sterile, au ridicat targa și au mutat cu grijă trupul bancherului, luând toate măsurile de precauție. Andrei Sergivic a sunat la terapie intensivă, anunțând că este necesară o verificare urgentă a pacientului, anterior declarat greșit mort. Medicii de terapie intensivă au fost în stare de șoc când au auzit această veste, dar fără a pune întrebări suplimentare, au ordonat să fie adus pacientul imediat. În timp ce Irina și doctorul transportau targa, bancherul a scos un gemete slab, abia a auzit. Fata a fost pe punctul de a-i scăpa mânerul tărgii, el era într-adevăr viu. Semnele vieții, deși slabe, erau complet reale. În coridor, s-a apropiat Ecaterina, o altă asistentă, o fată cu părul roșu, cunoscută pentru curiozitatea ei și pentru tendința de a răspândi zvonuri. Văzând cum Irina și doctorul transportau rapid trupul pe targa de terapie intensivă, a deschis ochii mari. Băieți, ce faceți? De ce duceți un cadavru în terapie intensivă? Cu cât știi mai puțin, cu atât dormi mai bine, a răspuns Irina automat, deși știa că Ecaterina va afla mai devreme sau mai târziu, iar zvonurile se vor răspândi instantaneu. Doctorul a fost laconic. Ecaterina, fără întrebări, ajută-ne doar să deschidem ușa. Și te rog, cheamă anesterstul. Au ajuns la blocul de terapie intensivă, unde i-a întâmpinat anesterstul de gardă, o femeie de aproximativ 40 de ani, Marina Alexeevna.
Lucrase în spital timp de aproape 10 ani și era respectată pentru profesionalismul și caracterul ei impasibil. Totuși, văzând că au adus un cadavru, declarat oficial mort cu 2 zile în urmă, a deschis gura. Ce naiba se întâmplă? Andrei Sergivic a explicat pe scurt situația. Marina Alexeevna s-a încruntat. A luat dosarul medical al bancherului, care se afla în dosar deasupra cearceafului. Acolo erau toate: concluzia despre deces, data, ora, semnăturile. Și nu părea să existe vreo greșeală la prima vedere. Semnăturile erau ale celor mai respectați medici. Bine, a suspinat ea. Vom face o electrocardiogramă urgentă. Analizele nu le putem face noaptea, dar principalul lucru este ECG-ul. Deci, dacă există un ritm slab, înseamnă că pacientul este viu. Trebuie să-l punem pe terapie intensivă. Nimeni nu a pierdut timpul. După 10 minute, pacientul a fost conectat la aparate. Pe monitor au apărut oscilații slabe ale ritmului cardiac. Fără îndoială, inima lucra din când în când, de parcă ar fi fost înghețată și lipsită de putere. Dar era o inimă vie. Marina Alexeevna, Andrei Sergivic și câteva asistente s-au grăbit să efectueze măsurile primare de resuscitare, administrând medicamente pentru stabilizare. Irina a rămas aproape, pregătită să aducă seringi, șervețele, instrumente în orice moment. Inima ei bătea cu putere în piept, realizând ce se întâmpla. În curând, când acțiunile ulterioare au devenit mai clare și viața bancherului nu mai era în pericol, toți au respirat ușurați. Dar au apărut și mai multe întrebări. A venit asistenta șefă de la terapie intensivă, Elena Petrovna, o femeie strictă, dar dreaptă. Ea cerea întotdeauna ordine și nu tolera neglijența. Stând la masa cu documentele, a atacat imediat pe Andrei Sergivic cu întrebări. Explică-mi cum am ajuns în această situație. Cum un cadavru, scuză-mă, un om, care a fost declarat mort, se dovedește a fi viu? Cine a semnat documentele? Pe cine vom da vina? Andrei Sergivic a aruncat o privire către Irina. Observând că asistenta era și ea în stare de șoc, a decis să preia situația în mâinile sale. Elena Petrovna, în primul rând, acum trebuie să ne concentrăm pe salvarea vieții pacientului. Apoi ne vom da seama cine a greșit. Există o probabilitate ca bărbatul să aibă o tulburare rară, în care respirația și pulsul devin aproape imperceptibile. Iată rezultatul. Elena Petrovna a clătinat din cap cu nemulțumire, oricum era un scandal. Dacă el supraviețuiește, iar noi toți sperăm la asta, va începe o anchetă. Îți dai seama ce scandal va fi dacă asta ajunge în mass media? Sau dacă rudele se vor prezenta? Irina, auzind despre rude, s-a tensionat. Își amintea că circulau zvonuri că acest bancher avea o familie serioasă, o soție, un frate, copii adulți, plus niște inamici. Cineva spunea că el a fost implicat în scheme financiare complicate și că mulți îi erau recunoscători pentru ruină și credite neplătite. Irina înțelegea că, dacă el supraviețuiește, ar putea fi vânat. Dar acum era prea devreme să se gândească la asta. Principalul lucru era să-i stabilizeze starea. Voi fi aproape și voi ajuta cu ce pot, a spus Irina, privind alternativ la Elena Petrovna și la Andrei Sergivic. Mi se pare că eu trebuie să fac asta. Doctorul a dat din cap. Bine, Irina, rămâi. Dar fără inițiative suplimentare. Facem totul conform protocolului. În timp ce se desfășurau procedurile de resuscitare, Irina a ieșit din secție pentru un moment să-și tragă sufletul. S-a sprijinit de perete în coridor și a închis ochii, amintindu-și momentul în care bătrâna ghicitoare a strigat-o în coridorul spitalului. De ce am fost de acord să o ascult? Se gândea ea. Și deodată a realizat că, în ciuda întregii ridicolități a situației, tocmai acest sfat a salvat viața unei persoane. Nici o mistică, desigur, doar o succesiune de circumstanțe ciudate. Poate că bătrâna avea experiență, poate că a observat în Irina o energie interioară care îi va spune în momentul potrivit ce să facă. O explicație logică pentru asta nu putea găsi deocamdată, dar înțelegea că fără această întâlnire cu ghicitoarea, totul ar fi putut decurge diferit. În acel moment, Ecaterina, aceeași asistentă curioasă, mergea pe coridor. Văzând-o pe Irina, s-a apropiat și a întrebat încet. Ei bine, spune-mi deja. Am auzit că îi bate inima. Este adevărat? Chiar am fost pe punctul de a îngropa o persoană vie. Irina s-a îndepărtat de perete și a suspinat. Ecaterina, da, este adevărat. Nu știu cum s-a întâmplat totul, dar el este viu. Acum medicii se luptă pentru viața lui în terapie intensivă. Doar, te rog, să nu mai vorbim despre asta.
Să lase totul să se așeze mai întâi. Ecaterina s-a aplecat mai aproape. Am auzit că pe numele lui sunt legate sume mari de bani. Și că familia lui nu-l iubea deloc. Poate că cineva l-a ajutat să ajungă acolo? Ecaterina! Irina a ridicat vocea. Fără bârfe. E serios. Medicii ar fi putut greși. Sau poate are o patologie rară. Ascultă, suntem responsabili pentru cuvintele noastre. Mai bine nu răspândi asta în stânga și în dreapta. Bine, Ecaterina a ridicat mâinile în semn de împăcare. Dar să știi că, atunci când asta va ieși la iveală, toată lumea va alerga să caute vinovați. Irina înțelegea că Ecaterina avea dreptate în felul ei. Zgomotul era inevitabil. O astfel de greșeală era un precedent. Dar acum principalul lucru era viața unei persoane. Irina a dat din cap prietenei și s-a grăbit înapoi în terapie intensivă. Acolo, activitatea era în plină desfășurare. Marina Alexeevna controla parametrii, anesteștii asigurau medicamentele necesare, asistentele aduceau echipamente. Bancherul, conectat la numeroase fire și tuburi, zăcea nemișcat. Dar monitoarele arătau că inima lui funcționează, deși cu greu, dar funcționează. Andrei Sergivic, văzând-o pe Irina, i-a făcut semn să se apropie. Uită-te! Pacientului i s-a administrat adrenalină, pulsul s-a activizat puțin. Tensiunea era extrem de scăzută, dar încercăm să o ridicăm. Principalul lucru era ca organele să nu cedeze. Și cum știm dacă a revenit în simțiri? A întrebat Irina. Deocamdată este în comă profundă, se pare. Nu știm încă ce s-a întâmplat. Poate a fost moarte clinică, de care s-au grăbit să-l declare mort. Sau o boală rară, sau intoxicație cu substanțe care deprimă activitatea inimii. În general, sunt multe cauze, dar acum nu este momentul să ne ocupăm de asta. Să sperăm că în curând vor apărea semne de îmbunătățire. Andrei Sergivic a pus stetoscopul deoparte. Și ai fost deșteaptă că ai observat. Irina a întors privirea, rușinată. Nu sunt singură. Cineva m-a sfătuit. În general, este o poveste lungă. Principalul lucru este că am reușit. Doctorul s-a uitat la ea cu atenție, de parcă ar fi vrut să mai întrebe ceva, dar s-a răzgândit. În coridor s-au auzit din nou pași. În ușa terapiei intensivă a apărut Ecaterina, făcându-i semn lui Andrei Sergivic. Te cheamă șeful, foarte urgent. Spune că trebuie să predai toate documentele pentru acest decedat. Andrei Sergivic a suspinat greu, părea că acum va trebui să dea explicații. A scos mănușile de unică folosință și a ieșit. Irina a rămas în salon și s-a apropiat de patul bancherului. Lângă ea se afla un panou de aparate cu diverse indicatori. Doamne, cum a fost posibil? S-a gândit Irina. Cum am putut să-l îngropăm aproape? Își amintea expresia feței bancherului dintr-o fotografie de arhivă, care a fost arătată în urmă cu câteva zile în știri, când vorbeau despre problemele lui în afaceri. O privire încrezătoare, un costum scump, un zâmbet obraznic. Deloc asemănător unei persoane care ar putea deveni victima unei astfel de greșeli. Deodată, pe perfuzie a sunat un semnal, arătând că medicamentul se termină. Irina a alergat imediat după o nouă sticlă. A conectat-o. Procedura era familiară pentru ea. Ajută adesea asistentele în terapie intensivă. Minutele treceau, părea că se scurg cu o lentoare chinuitoare. Îi era foarte frică să afle ce se întâmplă în spatele ușii cu șeful și Andrei Sergivic, deoarece, probabil, acum discutau despre cum să descrie totul în rapoarte. Dar nu putea să-l lase pe pacient. După o jumătate de oră, Andrei Sergivic s-a întors în secție, iar cu el a venit și șeful, Ghenadie Pavlovic. Un bărbat de aproximativ 50 de ani, cu o privire severă și cu părul cărunt pe temple. A privit pe toți cei prezenți în terapie intensivă și s-a oprit asupra Irinei. Deci, tu ai descoperit că bărbatul este viu? A întrebat el, apropiindu-se de fată cu o privire grea. Da, a răspuns Irina încet. Am descoperit din întâmplare, a murmurat șeful. La noi în spital toate procedurile sunt stabilite pentru a exclude astfel de întâmplări. Înțelegi? Formalitățile pentru decedat au fost respectate în toate detaliile. Totuși, acum se dovedește că decedatul este viu. Și putem avea probleme mari, dacă se întâmplă ceva. Ghenadie Pavlovic, acum trebuie să ne concentrăm pe tratament. A intervenit calm Andrei Sergivic. Pacientul are o stare instabilă, dar facem tot ce putem. E bine, a murmurat șeful, mai îmbâlânzindu-se. Am contactat patologul care a semnat documentele. Acesta susține că a văzut personal semne clare de moarte.
Spune că nu era puls, nu era respirație, pupilele nu reacționau. Și acum avem o astfel de surpriză vie. Va trebui să verificăm totul din nou pentru a exclude falsificările. Tu, Irina, fii pregătită, s-ar putea să te roage să scrii un raport detaliat. Irina a dat din cap. Desigur, voi scrie totul așa cum s-a întâmplat. Șeful a examinat pacientul și a suspinat tare, observând că monitoarele arată o tensiune stabilă, dar scăzută și un puls extrem de rar. Cu toate acestea, era deja mai mult decât zero absolut. Bine, continuați, a spus el, ieșind din salon. Când aveți rezultatele investigațiilor suplimentare, anunțați-mă personal. Și țineți-mă la curent cu starea lui la fiecare câteva ore. Odată ce ușa s-a închis în urma lui, Andrei Sergivic a respirat ușurat. Ei bine, cel puțin nu ne-au dat afară pe loc. Deși reacția era de înțeles. Marina Alexeevna, ajustând senzorii de pe brațul pacientului, a mormăit. Cred că șeful acum caută soluții. Ca să nu fie nimeni tras la răspundere pentru neglijență. Dar sunt sigură că aici ceva nu este în regulă. Am revizuit concluziile, totul a fost făcut conform manualelor. Și deodată, trupul a prins viață. Așa ceva se întâmplă, dar foarte rar. Fie că banca de sânge ascunde o altă taină. Cei adunați în terapie intensivă s-au privit unii pe alții. Nimeni nu voia să alunece în teorii ale conspirației, dar faptele rămâneau fapte. O persoană a trecut printr-o concluzie oficială de deces. Trebuia să se înțeleagă ce a dus la această stare. Irina, profitând de o pauză, a ieșit în coridor și a găsit un loc liniștit pentru a-l suna pe prietenul ei Maxim. Acesta lucra ca paramedic la ambulanță și se confrunta adesea cu cazuri neobișnuite. Poate că el ar putea oferi un sfat. A sunat rapid numărul lui. Max. Salut, eu sunt Irina. Ascultă, avem o urgență. Îți amintești că ai povestit despre cazuri de moarte falsă, când o persoană cădea în comă și inima aproape că nu bătea? Ce fel de sindrom este acela? De cealaltă parte a telefonului se auzea vocea obosită a lui Maxim. Probabil că și el era în tură. Salut, Irina. Da, există stări, cum ar fi somnul liturgic. Dar de obicei se confirmă cu o mulțime de analize. Ce? Ai dat peste așa ceva? Da, avem un pacient. A fost declarat mort, dar el este viu. Tocmai am aflat asta. Inima lui bate cu greu, dar bate. Maxim s-a încruntat. A auzit Irina asta chiar și la telefon. Trebuie să verificăm dacă au existat influențe ale unor otravuri puternice care reduc funcțiile vitale la minimum sau dacă au fost administrate medicamente rare. Sau, știi, se întâmplă ca, dacă o persoană a fost expusă la hipotermie extremă și a înghețat, procesele vitale încetinesc semnificativ. Dar la voi în morgă, dimpotrivă, este cald. Am înțeles, a suspinat Irina. Mulțumesc. În general, dacă va fi nevoie de o consultare mai detaliată, te voi suna din nou. Hai, eu plec. S-a întors la postul ei, unde o căuta deja asistenta șefă din morgă, Tatiana Victorovna, o femeie înaltă de aproape 50 de ani, cu mănuși în mâini și o față îngrijorată. Tatiana Victorovna era cunoscută pentru perfecționismul și responsabilitatea ei. Întotdeauna repeta că cea mai mică încălcare a procedurii în morgă poate costa reputația spitalului. Exact ea era responsabilă pentru a se asigura că fiecare pacient trimis acolo nu dădea semne de viață. Irina, a început ea, mi-a spus Ecaterina că tu ai descoperit pulsul la decedat. Povestește-mi cum ai ajuns să te gândești la asta. Irina a ridicat din umeri. Nu știu. M-a tras ceva să verific. Nu pot explica. Pur și simplu, când eram în morgă, ceva din interiorul meu m-a împins să verific din nou. Asta e tot. O chestiune ciudată, a clătinat din cap Tatiana Victorovna. Înainte de a trimite corpul, facem teste, ascultăm, ne uităm la pupile, uneori chiar luăm o picătură de sânge, verificăm reacția. Nu suntem anestești, dar înțelegem lucrurile de bază. Nu înțeleg cum am putut să nu observăm. Poate pulsul și respirația erau atât de slabe încât au fost confundate cu moartea. A sugerat Irina. Poate. Sau mai există o posibilitate. Ne-au dat documentele deja completate, iar verificarea efectivă nu a fost făcută cum trebuie. Tatiana Victorovna s-a încruntat. Bine, vom vedea ce vor descoperi mâine la ședință. Pe parcursul nopții, Irina aproape că nu s-a îndepărtat de secție. Blocul de reanimare vâjeia ca un stup. Toată lumea discuta despre minunea învierii. Desigur, au fost avansate diverse presupuneri. Unii credeau că bancherul a simulat moartea. Ca să scape de urmăriri,
alții că a fost o tentativă deliberată și cineva i-a administrat un medicament care imită moartea. Alții glumeau despre zombi, deși se opreau repede sub privirea dezaprobatoare a asistentei șefe. Dar Irina, auzind toate acestea, doar clătina din cap, nu, nimic supranatural. Trebuie să existe o explicație logică. Aproape de 3 dimineața, când a devenit puțin mai liniște, iar medicii i-au spus să se întindă și să se odihnească, Irina s-a dus la patul ei din camera de odihnă a personalului. Nu mai avea putere, iar capul îi pulsa de gânduri. S-a așezat pe marginea patului și a amintit de bătrânica ghicitoare și, deodată, a decis că trebuie să o găsească și să o întrebe. Căci tocmai acea femeie o convinsese să rămână la tura de noapte. Dar Irina nu avea idee unde să o caute. Poate că este pacientă? Poate cineva dintre consultanți? Sau doar o vizitatoare ciudată care a intrat în spital fără să fie observată? Totuși, nu a reușit să se gândească prea mult la asta. Oboseala și-a spus cuvântul. Și Irina a căzut într-un somn scurt, dar neliniștit. A visat că aleargă pe un coridor lung, iar oameni în costume negre o urmăresc, iar undeva în apropiere, bancherul o cheamă pe nume. Se întoarce, nu-l vede, dar aude un bătăi slabe ale inimii. Dimineața, când tura s-a încheiat, Irina s-a dus direct la reanimare să vadă cum stau lucrurile cu bancherul. El zăcea tot așa, nemișcat, conectat la aparate, dar indicatorii deveniseră puțin mai stabili. Marina Alexeevna și Andrei Sergivic erau de serviciu acolo, păreau și mai obosiți. La vederea Irinei, au dat din cap, se ține, a raportat Marina Alexeevna. Tensiunea este încă foarte scăzută, dar medicamentele ajută. Pe analgezice și sedative, ca să nu se suprasolicite. Andrei Sergivic a adăugat că nu se știe când va reveni în simțiri. Cu o astfel de stare, ar putea dura. Dar este important că nu a murit complet. Vom vedea dacă se va recupera. Depinde în mare măsură de organismul său. Irina și-a îndreptat privirea spre fața bancherului, slabă, cu pomeții ascuțiți și ploape umflate. Au apărut umbre sub ochi, iar pielea rămânea de o paliditate moartă. Fata s-a gândit pentru prima dată, dar ce se va întâmpla dacă se va trezi? Poate că va putea povesti ce i s-a întâmplat sau poate nu va aminti deloc această perioadă. Dar cel mai important, este viu. Salutând colegii, Irina s-a dus să se schimbe acasă. Pe drum spre vestiar, a fost oprită de Igor, un băiat care lucra la recepție și care, de asemenea, avea un loc de muncă part-time în departamentul de resurse umane. El știa toate noutățile primul, deoarece documentele veneau de la diferite departamente. Irina, salut! Am auzit deja despre cazul vostru. A explodat toată echipa. Am văzut în reviste înregistrarea, așa că acum toată lumea este interesată de cum s-a întâmplat asta. Șeful cere să se clarifice urgent. Și voi, se spune, ați dormit împreună cu mortul? A ridicat sprâncenele, sugerând ceva. Igor, destul cu glumele. Acolo, de altfel, situația este serioasă. Bancherul ar fi putut muri complet, și atunci ar fi fost o tragedie din cauza neglijenței. Bine că am observat la timp. Da, înțeleg, a dat din cap Igor. Doar să fii pregătită, vor fi întrebări pentru tine. Și ar fi bine ca versiunea ta să fie fără detalii ciudate. Am auzit că unii sugerează despre ghicitoare, fantome și altele. În general, comisia oficială nu va accepta așa ceva. Irina a simțit o furnicătură neplăcută în piept. Da. Bătrânica ghicitoare, sună ca anevul mediu, nimeni nu va crede. A dat din cap, i-a mulțumit lui Igor și a mers mai departe. Vestiarul ei se afla lângă hol, unde de obicei stăteau vizitatorii. Și acolo, la fereastră, a văzut brusc silueta cunoscută. A fost ca și cum ar fi fost lovită de un curent electric. Era acea bătrână pe care o întâlnise. De data aceasta stătea pe o bancă și se uita liniștită în jos. Irina a rămas nemișcată, apoi, adunându-și curajul, s-a apropiat. Bună ziua! Mă mai ții minte? A întrebat ea bătrânica. Bătrânica a ridicat încet privirea. Ochii ei erau liniștiți, obosiți, dar în același timp avea o privire omniprezentă. Desigur, îmi amintesc. Și văd că ai făcut ceea ce trebuia. Bravo, fetiță! Irina s-a așezat lângă ea, încercând să nu atragă atenția oamenilor care treceau pe lângă. Scuză-mă, dar de ce mi-ai spus să rămân noaptea? Știai ceva? Bătrânica a suspinat ușor. Știam, spusă tare. Pur și simplu am simțit că există un motiv pentru care doar tu poți salva o suflet. Mai exact, o viață. De mult timp ascult intuiția mea și văd cum oamenii se află pe margine.
Persoana care a fost adusă ieri nu era încă în lumea de dincolo. Avea nevoie de cineva care să poată simți asta. Și aceasta ai fost tu. Irina a înghițit, dar există o explicație logică, nu-i așa? Nu ești o prezicătoare. Poate că ai fost medic în trecut? Bătrânica a zâmbit. Am fost cândva asistentă medicală în război, am văzut multe. Cu anii am dezvoltat ceea ce oamenii numesc intuiție. Și unii mă consideră ghicitoare, pentru că pot să intuiesc ceva important în oameni. Ție, Irina, îți mai rămâne mult de înțeles. Dar nu-ți umple mintea cu mistică. În această lume, totul este mai simplu decât pare. Uneori, o persoană pur și simplu știe unde este nevoie de ajutorul ei. Irina a deschis gura, pregătindu-se să pună 1000 de întrebări. Despre cine este, de unde știe numele ei și de ce face toate acestea. Dar bătrânica s-a ridicat, a luat geanta ei, iar acum plec. Odihnește-te, fetiță. Ești obosită. Și amintește-ți, mai departe totul depinde nu doar de tine. Cu aceste cuvinte, a plecat spre ieșire. Irina a rămas să stea, uimită. Da, se pare că a fost lucrător medical în trecut. De acolo vine ghicirea. Se pare că a observat că bancherul ar putea să nu fie mort. Dar cum? Pentru mine rămâne un mister, dar totuși totul poate fi explicat logic, s-a gândit Irina. S-a schimbat, a ieșit din spital și a simțit că este atât de obosită încât abia va ajunge acasă. Afară a întâlnit un alt coleg, medicul neurolog Pavel Dmitrievici, cu care se intersectase cândva la operații. El părea puțin agitat. Irina, cum e pacientul? Am auzit că l-ați dus deja la reanimare. Dacă a supraviețuit într-o astfel de stare, atunci vom avea nevoie de consultarea unui neurofiziolog. Acolo ar fi putut fi o oprire a circulației cerebrale. Până acum nu știm. Doctorii se luptă pentru viața lui. Cred că vor chema un neurofiziolog, dacă va fi nevoie. Vreau doar să particip, dacă va fi necesar. Cazurile sunt atât de rare, a spus Pavel Dmitrievici, ridicând din numeri. Bine, probabil că te duci acasă. Odihnește-te. Irina s-a îndreptat spre stația de autobuz. Drumul spre casă a durat 30 de minute, iar pe tot parcursul drumului a analizat evenimentele din noapte, construind în minte un lanț de explicații logice. O boală rară poate fi o intoxicație cu o substanță chimică care imită moartea, ce nu se întâmplă. Când a ajuns acasă, a căzut imediat pe pat și a adormit profund. Irina a dormit aproape toată ziua, iar seara a fost trezită de un apel telefonic. Pe ecran a apărut numărul lui Andrei Sergivic. Da, ascult, a murmurat Irina somnoros. Irina, îmi pare rău că te deranjez. Poți veni la spital mai devreme mâine? Avem o comisie aici în legătură cu acest bancher. Se pare că vor să audă pe toți cei implicați. Desigur, voi veni, a răspuns ea, încercând cu greu să iasă din somn. Ce oră este? Acum este ora 8 seara. Cred că, te rog, să fii la șeful spitalului până la 10 dimineața. Irina a promis că va fi și a închis telefonul. Așa că asta e, începe analiza. Trebuia să explice de ce a mers să verifice corpul și, desigur, să explice în ce circumstanțe a auzit pulsul. Nimic, voi spune doar adevărul, dar voi menționa intuiția, a decis ea. Nu voi povesti despre ghicitoare și alte ciudățenii. Dimineața, Irina, pregătindu-se, a venit la spital. În biroul șefului spitalului erau deja câțiva oameni adunați. Șeful spitalului, Ghenadie Pavlovic, adjunctul său pe partea de tratament, Olga Nicolaevna, un avocat al spitalului, un bărbat în vârstă, uscat, cu un dosar sub braț, și Andrei Sergivic, care arăta ca și cum nu dormise de 2 zile. De asemenea, acolo era o tânără cu un laptop, probabil secretara comisiei, pentru a nota totul. Intră, Irina, ia loc, a spus șeful spitalului. Acum vom analiza cum s-a întâmplat că un cadavru oficial s-a dovedit a fi viu. Fără acuzații formale, deocamdată se desfășoară o verificare internă. Răspundeți sincer. Irina s-a așezat pe un scaun de lemn, simțind cum îi transpiră palmele. Irina, a început avocatul, te rog, descrie circumstanțele în care ai descoperit că pacientul, anterior declarat decedat, dă semne de viață. Eram de serviciu noaptea, deși oficial nu aveam tură de noapte, a început Irina, încercând să vorbească clar. Dar din motive personale am decis să rămân. Am cerut permisiunea, mi s-a dat aprobat. Când am intrat în morgă, am simțit că trebuie să verific pulsul la unul dintre cadavrele de pe masă. De ce tocmai la acesta? A întrerupt-o adjunctul șefului spitalului. Nu știu exact, a recunoscut Irina.
Nu pot spune că am auzit vreun sunet din morgă. Dar am avut senzația că trebuie să mă duc la acea masă. Am pus urechea pe piept și am auzit ceva asemănător cu bătăi slabe ale inimii. Apoi am folosit stetoscopul și am realizat că pacientul nu era mort. L-am chemat pe Andrei Sergivic. Totul este clar, a murmurat avocatul, notând ceva în dosarul său. Dar nu ai observat vreo semn de exterior? Corpul era cald? Nu, pielea era rece, dar nu înghețată. Și o persoană experimentată ar fi spus că acestea sunt semnele unui decedat. Dar pulsul era totuși prezent. Olga Nicolaevna s-a aplecat înainte. Dar ce se întâmplă dacă pacientul a intrat temporar într-o stare în care funcțiile vitale nu sunt deosebite de zero, iar apoi s-a trezit brusc? Andrei Sergivic a tușit. Pot adăuga. Deja am contactat laboratorul toxicologic, am luat analize de sânge de la pacient. Există suspiciuni cu privire la un anumit medicament care este uneori folosit de criminali pentru a imita moartea. Aceasta este o substanță extrem de rară, care reduce ritmul cardiac la minimum. Dacă confirmăm acest lucru în laborator, atunci va apărea o versiune de tentativă de omor sau autotentativă. Șeful spitalului a ridicat sprâncenele. Aveți informații că pacientul ar fi putut să facă asta singur? Nu există informații credibile, a răspuns Andrei Sergivic. Dar în sângele lui au fost găsite urme ale unei substanțe, asemănătoare cu o combinație de beta-blocante și altele. Imaginea completă va fi puțin mai târziu. Așa că, poate, a fost o crimă. Ghenadie Pavlovic a suspinat. Asta complică situația. Dacă se confirmă intenția criminală, va trebui să implicăm poliția. Dar acum, cel mai important este să-l salvăm și să evităm un scandal legat de o eroare medicală. Irina, nu vă ascundem nimic, dar vă rugăm, nu răspândiți detalii. Spuneți colegilor doar că este o stare medicală rară. Am înțeles. Irina a dat din cap. Apoi comisia a întrebat-o despre câteva detalii, când și unde a folosit stetoscopul, cine i-a dat permisiunea să fie în morgă. Irina a răspuns calm, având în minte că nu va menționa ghicitoarea. În cele din urmă, avocatul a dat din cap, cred că este suficient. O să o lăsăm pe Irina să se ocupe de treburile ei. Și noi vom continua aici. Irina s-a ridicat și, după ce a salutat, a ieșit din birou. Se simțea neliniștită. Pe de o parte, a salvat o persoană, pe de altă parte, poate că va fi implicată într-o poveste legată de tentativă de omor. A mers pe coridor spre cantină pentru a lua o cafea. Acolo o așteptau deja Ecaterina și Igor, privindu-i cu curiozitate în față. Ei bine, te-au interogat? Nu, doar o discuție, a răspuns Irina, turnându-și cafea. Ei bine, spune-ne, ce s-a întâmplat? A insistat Ecaterina. Irina a ridicat din numeri. Există suspiciuni cu privire la un medicament rar. Poate că a fost otrăvit. Deocamdată nu este clar. Dar se spune că trebuie să așteptăm rezultatele laboratorului. Ecaterina și Igor s-au privit. Ascultă, dar poate că rudele au făcut asta? A sugerat Igor, căci acesta este bancherul, cu siguranță avea testament, asigurări. Irina a clătinat din cap. Nu știu. Dar deocamdată nu putem afirma. Și mai bine să nu răspândiți acest zvon. Au stat puțin mai mult, discutând în șoaptă despre cele întâmplate. Irina simțea că acum o privesc într-un mod special, fie ca pe o eroină care a reușit să prevină o eroare, fie ca pe o ciudată care a decis să verifice un cadavru. Toate aceste priviri o făceau să se simtă puțin stânjenită. După cafea, a decis să viziteze reanimarea pentru a afla despre starea pacientului. Acolo a fost întâmpinată de Elena Petrovna, asistenta șefă. Irina, bine că ai venit. Am făcut din nou ECG. Există o dinamică pozitivă slabă. El nu mai este pe margine. Inima funcționează puțin mai stabil. Excelent! S-a bucurat Irina. Asta înseamnă că există speranță că va ieși din comă. Da, există. Nu știm cât de repede. Dar deja este mai bine decât a fost. Pot să intru la el puțin? A cerut Irina. Poți, dar doar pentru puțin. Irina s-a schimbat, și-a dezinfectat mâinile, a pus o mască și a intrat în boxa pacientului. El zăcea tot așa, dar acum părea mai puțin palid. Pe mâini se vedeau urme de la perfuzii. Aparatele măsurau pulsul său. Pe noptieră erau ambalaje de medicamente. Irina s-a uitat la fața lui, observând că în trăsături a apărut o oarecare bâlândețe obosită, a dispărut tensiunea pe care o văzuse în fotografie. Aplecându-se, a șoptit ei bine, însănătoșește-te. Dacă a rămas în viață, folosește-ți a doua șansă.
Desigur, el nu o auzea, dar Irina credea. Uneori, o persoană în comă simte prezența altora. Când era pe cale să plece, ușa s-a deschis. Și în cameră a intrat o femeie frumoasă de aproximativ 40 de ani, îmbrăcată într-o haină scumpă și cu o postură încrezătoare. În urma ei, un bărbat în costum solid, nu ca un paznic, ci ca un asistent. Cine sunteți? A întrebat femeia cu o voce severă. Irina a observat cum Elena Petrovna, văzând vizitatoarea, s-a grăbit spre ei pentru a clarifica ce fac în reanimare fără permisiune. Eu sunt soția acestui om, a declarat ferm femeia, arătând spre bancherul de pe pat. Și am dreptul să știu ce se întâmplă cu el. Unde este doctorul? Elena Petrovna s-a încruntat. Trebuie mai întâi să obțineți un permis și să coordonați vizita cu șeful spitalului. Acum este un regim de carantină și accesul la pacienții din reanimare este limitat. Ce prostie, a respins ea. Am sunat la cunoscuți, mi-au spus că soțul meu este aici. Se pare că nu a murit, așa cum mi s-a spus inițial. Ce spectacol este acesta? Irina a înțeles că este vorba despre aceeași recunoaștere oficială a morții, despre care, se pare, soția a fost de asemenea informată. Situația amenința să se transforme într-un scandal. Femeia se uita la soțul ei, zăcând nemișcat, iar fața ei exprima o combinație de furie și șoc. Doamnă, liniștiți-vă, a intervenit bărbatul în costum, probabil avocatul ei. Să ascultăm ce vor spune medicii. S-a întors spre Elena Petrovna. Vă rog, lăsați doctorul să vină la noi. Trebuie să știm starea pacientului. Elena Petrovna și-a strâns buzele și a dat din cap. O clipă. Acum îl chem pe doctor. În timp ce ea ieșea, femeia s-a apropiat de pat, privind fața soțului ei. Irina, de precauție, a făcut un pas în lateral pentru a nu deranja. Soția bancherului părea confuză și în același timp supărată. Și cum să înțeleg asta? Mi s-a spus că a murit. Și deodată nu mai este. Avocatul ei a spus pe scurt, poate a fost o greșeală. Sau cineva a vrut în mod deliberat să facă pe toată lumea să creadă că este mort. Trebuie să ne lămurim. Irina a văzut cum îi tremură degetele femeii, deși aceasta încerca să-și păstreze calmul. Deci, totuși, se îngrijorează, s-a gândit fata. După câteva minute a intrat Andrei Sergivic. S-a prezentat, explicând că bărbatul se află într-o stare gravă din motive necunoscute, dar inima lui bate, iar medicii fac tot posibilul pentru a stabiliza viața. Este un fel de obsesie, a șoptit soția bancherului. Ieri mi-au telefonat și mi-au spus că nu mai este. Ne pregăteam deja pentru înmormântare. Cum să înțeleg acum toate acestea? Înțeleg sentimentele dumneavoastră, a spus Andrei Sergivic cu bâlă îndețe. Dar fiți siguri, acum cel mai important este să tratăm. Poate că a reușit să supraviețuiască datorită unei coincidențe miraculoase sau există motive medicale pentru această stare. Sarcina noastră este să continuăm terapia. Avocatul a dat din cap, preluând controlul asupra situației. În orice caz, voi informa autoritățile. Să afle dacă a fost o tentativă de omor sau o greșeală. Trebuie să știu totul, cine a completat documentele, cine a semnat concluzia. Andrei Sergivic a ridicat din numeri. Îmi pare rău, nu este în competența mea. Dar aveți dreptul să aflați. Soția bancherului a aruncat o ultimă privire asupra soțului ei și a ieșit, pentru a nu deranja medicii. Avocatul a urmat-o. Irina, suspinând, l-a întrebat pe Andrei Sergivic, credeți că vor face plângeri legale? Nu este exclus, a dat din cap doctorul. Dar să aștepte mai întâi să vadă dacă pacientul își va reveni în simțiri, dacă se va întâmpla. În orice caz, spitalul va avea parte de investigații. Așa a trecut încă o zi. Irina a rămas din nou la tura de noapte, deja conform programului oficial. De fiecare dată se gândea la ciudatul șir de evenimente. Ghicitoarea, fosta asistentă medicală, care a convins-o să rămână. Starea rară a bancherului, greșeala documentară. Totul părea incredibil, dar totul avea o explicație logică. Singura enigmă rămânea cine ar fi putut să-i administreze acel medicament, dacă analizele se confirmă. La postul de noapte, Irina a văzut în coridor, lângă fereastră, un tânăr în costum scump. Stătea, privind în gol. Irina a trecut pe lângă el. Dar el a strigat-o. Scuzați-mă, nu știți unde este reanimarea? Vreți să mergeți la bancher? A ghicit ea. Da, eu sunt fiul lui. Prietenii m-au sunat. Mi-au spus că este viu. Aș dori să vorbesc cu medicul. Irina l-a examinat. Avea aproximativ 25 de ani. Era slab, dar bine făcut. Fața sa era inteligentă.
În ochii lui se citea neliniștea. Înțeleg. Reanimarea este la etajul 3, dar s-ar putea să nu vă lase fără aprobat. Mai bine contactați asistenta șefă sau medicul, dacă sunt de acord. Fiul bancherului și-a mușcat buza. Am încercat deja, acum m-au trimis să iau un permis. Și pur și simplu nu pot crede că este viu. Înțelegi, ne-am certat cu puțin timp înainte. Bine, înainte de a-mi spune despre moartea lui. Și mă simt vinovat. Irina a simțit involuntar compasiune. Îmi pare rău. Dar dacă este viu, mai aveți o șansă să vă împăcați. Trebuie să sperăm la ce este mai bun. Mulțumesc, a spus el. Dar tu cine ești? Asistentă medicală? Eu sunt infirmieră, a corectat Irina. De fapt, avem responsabilități diferite. Dar, da, lucrez aici în spital. Băiatul a dat din cap și a plecat să obțină permisul. Irina s-a mirat. Mai întâi a venit soția, acum fiul. Poate că dimineața vor apărea frații, surorile și alți rude. Căci bancherul este o figură cunoscută. Tot mai mult îi se părea că acesta este începutul unei telenovele. Ea se gândea involuntar la serialele mamei, unde în jurul spitalului se desfășurau adevărate drame. Dar aici totul era realitate, iar acest gând îi provoca și mai multă tensiune. Noaptea, starea bancherului rămânea stabilă, dar conștiința lui nu se restabili. Irina, preluând postul în reanimare, se uita la el o dată pe oră, monitorizând aparatele. Aproape de zori, a auzit un gem slab. I s-a părut? S-a aplecat mai aproape de el, dar nu a auzit nimic, în afară de zumzetul constant al aparatelor. Poate că era doar o mișcare a aerului. Totuși, inima ei a sărit. Iarăși s-a gândit că poate el începe să se trezească. Dimineața, medicii au venit cu noi analize. Marina Alexeevna i-a spus Irinei că s-a confirmat prezența unor beta-blocante puternice în sângele lui, în combinație cu un efect sedativ. Această combinație ar fi putut crea cu adevărat imaginea unei morți false. Apoi, organismul a început treptat să elimine toxinele, iar funcția inimii s-a restabilit. Cine ar fi putut face asta? A întrebat Irina. N-am idee. Poate că le-a luat singur, din cauza stresului. Sau poate cineva i-a pus în băutură. Dar acum e clar cum a murit. Această informație a ajuns rapid la conducerea spitalului. A apărut întrebarea dacă a fost o crimă, trebuie implicată poliția. Soția bancherului, fiul, avocatul, toți voiau explicații. Dar, până când pacientul nu poate vorbi, detaliile nu pot fi dezvăluite. La prânzul zilei următoare, a avut loc o nouă întorsătură. Bancherul a început să-și miște slab degetele, iar după câteva ore a deschis ochii. Andrei Sergivic a chemat imediat toți specialiștii necesari pentru a evalua starea lui. Irina, aflând că pacientul s-a trezit, s-a grăbit în salon, sperând măcar să-l vadă. Totuși, acolo venise deja soția împreună cu fiul și câțiva medici. În ochii bărbatului se citea dezorientarea, nu putea vorbi clar, murmura neclar, dar părea că înțelege ce se întâmplă. Dragul meu, ești viu, a suspinat soția, aplecându-se spre el. Slavă Domnului! Fiul stătea puțin mai departe, stânjenit. Bancherul a întors privirea spre el și a murmurat ceva. Băiatul a spus doar tati, iartă-mă. Prin masca de oxigen, bancherul a încercat să pronunțe cuvinte, dar a ieșit doar un murmure neclar. Medicii explicau prin gesturi rudelor că pacientul nu poate vorbi mult acum, are nevoie de liniște și timp pentru recuperare. Totuși, ochii bancherului exprimau o uimire extremă și frică, întrebându-se cum a ajuns aici. După ce rudele au fost rugate să iasă, Andrei Sergivic l-a întrebat: "Îți amintești ce ți s-a întâmplat?" Acesta a rostit abia auzit: Nu, întuneric. Posibil. Amnezie temporară, a explicat doctorul. Să nu-l supra-solicităm cu întrebări. Marina Alexeevna a dat din cap și a tras-o pe Irina după ea, pentru a nu deranja. În coridor, au auzit o nouă explozie de indignare din partea soției și avocatului, care cereau explicații. Dar medicii au ridicat din numeri. Pacientul abia s-a trezit și nu-și amintește aproape nimic. Va trebui să așteptăm până se va întări, a spus ferm Andrei Sergivic. Irina credea că de aici totul va începe să se îmbunătățească. Dar seara, în spital a apărut un alt personaj neașteptat, o jurnalistă cu o cameră, încercând să ia un interviu. E adevărat că în acest spital morții revin la viață? Desigur, nu au lăsat-o să treacă mai departe de recepție, dar zvonurile se răspândeau, iar scandalul începea să se contureze. Directorul spitalului a fost nevoit să emită un ordin ca nimeni din personal să nu dezvăluie detalii,
iar toate întrebările presei să fie redirecționate prin biroul de presă. Irina încerca să se țină deoparte, căci și așa simțea privirile curioase ale colegilor, ea fiind asistenta care a găsit un om viu. Într-o seară, așteptând să fie liniște în coridor, s-a apropiat de salonul bancherului pentru a verifica dacă totul este în regulă. În interior, l-a văzut pe Andrei Sergivic, care nota ceva pe tabletă. Pacientul era într-o stare de somn ușor. Doctor, e totul bine? A întrebat Irina încet. Da, se pare că da. Se recuperează. Indicatorii se stabilizează. Conștiința este mai bună. Cred că în câteva zile va putea vorbi mai clar. Asta e minunat, a spus Irina zâmbind, uitându-se la bărbat. Acesta a deschis ușor ochii și s-a uitat la ea, ca și cum ar încerca să-și amintească cine este. Irina nu era sigură dacă o va recunoaște, căci el o văzuse doar după întoarcerea sa. Dar a decis să-i spună numele și patronimul pe care le-a aflat din documente. Bună ziua, Simion Petrovic. Nu mă cunoașteți, dar sunt din personalul spitalului. Cum te simți? Bancherul a deschis gura, a murmurat răgușit. Capul mă învârte, Andrei Sergivic a confirmat. Da, are slăbiciune, amețeală, e normal după așa ceva. Dar se îmbunătățește. Irina a simțit o ușoară bucurie. Înseamnă că eforturile ei nu au fost în zadar. Deși nu era medic, era implicat în salvare. Și când va ieși la iveală adevărul despre cine și de ce i-a făcut toate acestea. În ziua următoare a avut loc o nouă întâlnire. La aceasta au fost prezenți reprezentanți ai poliției, invitați de avocatul familiei bancherului. Li s-a prezentat un raport medical conform căruia în sânge au fost găsite urme de substanțe puternice. A început o anchetă cu privire la o posibilă tentativă de omor sau, cel puțin, utilizarea ilegală a acestor medicamente. Irina, până la acel moment, era deja sătulă de întrebările ei și a continuat să lucreze, îndeplinindu-și îndatoririle. Simion Petrovic, bancherul, își revenea treptat. Când, în sfârșit, a putut vorbi, poliția și avocații s-au așezat la rând pentru a-i pune întrebări. Dar primele lui cuvinte au fost adresate soției și fiului, care veniseră să-l viziteze. Ce s-a întâmplat? De ce eu? Au spus că l-au îngropat. Soția, plângând, explica. Ni s-a spus că ai avut un stop cardiac. Medicii au confirmat totul. Suntem și noi șocați că ești viu. Fiul a clipit, înțelegând că din partea familiei nu sunt încă răspunsuri. Avocatul a explicat pe scurt că suspectează o influență toxică, dar cine, cum și de ce, nu se știe. Poate în băutura pe care a consumat-o înainte de moarte. Fiul a făcut o grimasă, amintindu-și că plănuiau să ia cina împreună, dar s-au certat, iar tatăl a plecat, trântind ușa. Atunci l-au văzut ultima dată, apoi, se spune, l-au găsit fără conștiință. Simion Petrovic a închis ochii, încercând să-și amintească. Îmi amintesc că mergeam cu mașina. Mă simțeam rău. Am luat câteva pastile, aveam probleme cu tensiunea. Totul a început să se estompeze. M-am oprit pe marginea drumului. Apoi totul a fost întuneric. Ce pastile ai luat? A întrebat polițistul care stătea acolo. Nu-mi amintesc numele, dar cu siguranță nu erau puternice. Mi le-a prescris medicul pentru hipertensiune. Aceasta ar putea fi o piste. Poate pastilele au fost înlocuite sau doza a fost semnificativ mai mare decât cea prescrisă. Până atunci nu existau indicii. Și când polițiștii și rudele l-au lăsat pe bărbat în pace pentru o vreme, Simion Petrovic a cerut să o cheme pe fata care l-a salvat. A aflat de la Andrei Sergivic că anume asistenta Irina a ascultat inima lui în morgă. Doctorul a chemat-o pe Irina, iar ea a intrat timid în salon. Bună ziua, a spus ea, privindu-și picioarele. Bună, a răspuns bancherul, încet, dar deja mai articulat. Mi s-a spus că tu m-ai găsit. Îți mulțumesc, a spus Irina, rușinată. Eu doar îmi făceam datoria, Simion Petrovic. Dar mă bucur că totul a ieșit bine. Totuși, el a zâmbit slab. Îți sunt dator. Nu știu cum să-ți mulțumesc. Irina a dat din cap. Nu e nevoie. Pentru mine, cel mai important este că ești viu. Și eu am fost șocată când am descoperit pulsul. Simion Petrovic a închis ochii, iar apoi, adunându-și forțele, a adăugat, sper că atunci când voi fi externat, vom putea vorbi. Vreau să-ți fac un cadou, sau, mă rog, ceva în semn de recunoștință. Crede-mă, nu e necesar, a răspuns Irina cu bâlândețe, cel mai important este să te faci bine. El a dat din cap, lăsând, se pare, această temă. Irina a ieșit.
iar în interiorul ei s-a așezat un sentiment amestecat, atât bucurie, cât și stânjeneală. Niciodată nu s-a gândit că ar putea deveni salvatoarea unei persoane bogate și influent. Sună oarecum fantastic, dar în viață totul se așează logic. Medicamente, o greșeală în diagnostic, o verificare la timp în morgă. Timpul a trecut, scandalul din jurul spitalului a început treptat să se stingă, deși ancheta continua. În curând, rezultatele expertizelor au confirmat că în ambalajul pastilelor pe care bancherul le lua de obicei se găseau nu doar medicamentele prescrise, ci și un beta-blocant puternic într-o dozare periculoasă. Din documente a reieșit că acest ambalaj l-a cumpărat din propria rețea de farmacii, banca finanțând mai multe farmacii, dar cineva ar fi putut înlocui intenționat o parte din pastile. A început munca poliției, interogarea angajaților farmaciei, verificarea camerelor de supraveghere. În curând a apărut principalul suspect, o persoană din anturajul bancherului, un anume Artiom, fost coleg. A fost concediat cu 1 an în urmă pentru delapidare. Lucrase într-o rețea optică, având acces la depozit. S-a presupus că ar fi putut înlocui în secret pastilele din răzbunare sau în cadrul unei scheme mai complexe, dar până atunci nu existau dovezi directe. Simion Petrovic și-a amintit, de asemenea, că recent s-a întâlnit cu Artiom, care i-a cerut să-l reangajeze în companie, la care bancherul a răspuns cu un refuz. Totuși, ancheta trebuia să dovedească vinovăția. În același timp, s-a decis să nu se depună plângere împotriva spitalului, familia bancherului, realizând că, de fapt, medicii i-au salvat viața, iar greșeala a fost cauzată de semne neobișnuite ale morții, nu a dorit să agraveze situația. Directorul spitalului a respirat ușurat. Dar totuși au fost introduse protocoale suplimentare de verificare a cadavrelor în morgă, pentru a exclude repetarea unei astfel de situații. Cât despre Irina, ea a devenit o adevărată vedetă în spital. Pacienții spuneau, aceasta este asistenta care a readus la viață un mort. Colegii o lăudau și o tachinau în același timp. Dar majoritatea o respectau pentru vigilența ei. Irina, desigur, simțea stânjeneală din cauza acestei celebrități. Dar înțelegea că a făcut o faptă importantă. Cel mai fericit era Andrei Sergivic, spunând că trebuie să folosească acest caz pentru a dezvolta reglementările interne și că acum el însuși va verifica întotdeauna de 2 ori. Au trecut încă câteva săptămâni. Bancherul s-a întărit atât de mult încât putea să se ridice din pat și chiar să se plimbe încet pe coridor cu un baston. Tot timpul întreba de Irina. Într-o zi, când Irina ajută asistentele, bancherul, așa cum îl porecliseră colegii în glumă, a ieșit în coridor și a chemat-o. Irina, vino puțin. Ea s-a apropiat zâmbind. Cum te simți? Mult mai bine. Mi-au spus că mă vor externa în curând. Ascultă, a spus el, uitându-se direct în ochii ei. Știi că nu pot lăsa fapta ta fără recunoștință. Ești pentru mine mai mult decât o simplă asistentă. Ești persoana care m-a readus la viață. Am vorbit deja cu cunoscuții mei și vrem să te răsplătim. Poate să te angajăm într-o clinică mai bună. Sau pot să-ți plătesc cursurile, dacă vrei să-ți îmbunătățești calificarea. Irina s-a făcut roșie de surpriză. Nu știu ce să spun. Îți mulțumesc foarte mult, dar nu sunt sigură. Gândește-te. Vorbesc serios. Dacă ai un vis, pot ajuta. S-a gândit. De fapt, de mult timp dorea să se înscrie la medicină, dar nu avea bani și curaj. Visa să devină medic cu drepturi depline, nu doar asistentă, dar circumstanțele nu se aranjau prea bine. Atunci bancherul parcă îi citea gândurile. Poți să te înscrii la cursuri de zi. Spune-mi, dacă ai dorința. Te voi susține. Irina a simțit cum ceva tremură în interior. Era o șansă. O șansă complet reală. S-a uitat la Simion Petrovici și a văzut în ochii lui o dorință sinceră de a ajuta. Era important pentru el ca bunătatea ei să nu rămână fără răspuns. Mulțumesc, a spus ea în șoaptă. Mă voi gândi. Este o propunere foarte valoroasă. El a zâmbit, a trecut ușor mâna pe perete, sprijinindu-se de el. Bine, dacă te decizi, spune mie sau asistenților mei. Voi organiza. Și, apropo, vino la mine, dacă ai nevoie. Sper să păstrăm legătura. Irina a dat din cap, simțind sentimente amestecate, bucurie, mândrie, jenă. După toate acestea, a ieșit afară pentru un moment să respire. Stând lângă intrarea în spital, și-a amintit de bătrânica care a spus că poate salva soarta cuiva. Și, de fapt, așa s-a întâmplat, dar în paralel, viața ei proprie se schimba acum. Totul era foarte logic. M-au îndemnat să acționez, iar această acțiune a avut consecințe. Nici o mistică, s-a gândit Irina. Pregătindu-se să se întoarcă,
A văzut din depărtare o siluetă cunoscută. Acea bătrână stătea pe o bancă. Irina s-a îndreptat spre ea, deja fără frică, fără întrebări despre supranatural. S-a așezat lângă ea. Bună ziua! Voiam să vă întreb, cum sunteți? Și de ce ați fost atât de sigură că trebuie să rămân în morgă tocmai în acea noapte? Bătrânica a strâns din ochi, zâmbind. Am mai spus, nu am văzut nimic deosebit. Doar am simțit. Ți s-a dat să ajuți. Iar eu am fost doar un mic impuls. Știți, nu regret deloc că v-am ascultat. Mi se pare că toate aceste evenimente mi-au fost de folos. Și am salvat viața unei persoane. Bătrânica a dat din cap, apoi s-a uitat la cer. Parcă căuta ceva acolo. Așa se întâmplă adesea. Ajuți pe altcineva, te ajuți și pe tine. Cred că vei simți asta de mai multe ori. Dar nu vreți să-mi spuneți de unde ați aflat că el nu a murit? A întrebat Irina. Am auzit doar cum medicii se agită, că are o boală rară. Și am văzut ochii tăi când mergeai pe coridor, plin de compasiune și dorința de a ajuta. Asta a fost suficient pentru a înțelege că trebuie să fie acolo în acel moment. Irina a zâmbit. Mulțumesc. Trebuie să plec. Am multe de făcut. Dar dacă e ceva, te voi găsi. Bătrânica a lăsat-o să plece cu privirea și a spus în șoaptă. Te rog, ai grijă de tine. Calea ta abia începe. Irina s-a întors. Se simțea cu o energie neobișnuită. Poate bătrânica era doar o femeie înțeleaptă, care a trecut prin multe și știe să citească oamenii. În orice caz, totul poate fi explicat logic, observație, experiență, intuiție, nimic supranatural. Dar rezultatul nu devine mai puțin uimitor din asta. În zilele următoare, Simion Petrovici a fost mutat în salonul comun și avea vizitatori frecvenți, parteneri de afaceri, rude, prieteni. Irina, în ciuda modestiei, a început să-l salute la întâlniri. El zâmbea întotdeauna călduros. Salut, salvatoarea mea! Unele rude se uitau la Irina cu interes, în special fiul, care acum simțea recunoștință față de ea. Odată, el a recunoscut, știți, înainte credeam că personalul din spitale este indiferent, dar s-a dovedit că sunteți dedicați muncii din toată inima. Asta îmi schimbă viziunea asupra vieții. Irina zâmbea doar cu jenă. Îi plăcea că omul a realizat importanța compasiunii. Investigația avansa încet. Totuși poliția a început să ajungă la suspect. Același Artem a plecat repede din oraș la scurt timp după moartea bancherului. Asta a stârnit și mai multe îndoieri în rândul anchetatorilor. Se pare că el era cu adevărat implicat. Dar pentru Irina, toate acestea au trecut pe plan secund. Era mai important că pacientul se îmbunătățește și nu dă vina pe spital pentru cele întâmplate. După o lună de la toate procedurile, Simion Petrovici a fost externat. Cu o zi înainte de externare, el a venit personal la Irina în cămăruța ei mică, unde se schimba, a bătut la ușă. Era deja destul de vioi, fără baston, îmbrăcat într-un costum simplu, dar îngrijit. Irina, plec. Voiam să mă despart. Îmi amintesc că ai promis că te vei gândi la propunerea mea. Nu uita, aștept decizia ta. Dacă e nevoie, voi organiza totul, voi plăti studiile. Ea a dat din cap cu jenă. M-am gândit deja la asta, Simion Petrovici. Chiar mă interesează să învăț să devin medic. Dar mă tem că este prea scump. Și va trebui să lucrez. Nu pot să părăsesc complet spitalul. Nu te îngrijora. Poți studia la distanță, iar eu voi acoperi toate cheltuielile. Și, în general, dacă îmi ceri orice, te voi ajuta. Fără condiții suplimentare. Îți datorez viața. Ea a zâmbit recunoscătoare. Bine, mă voi hotăr. Dacă destinul îți oferă o astfel de șansă, trebuie să o folosești. El s-a apropiat, fără a încălca spațiul personal, dar punând în voce un sentiment cald. Nu-ți poți imagina cât de recunoscător îți sunt. Dacă nu erai tu, acum nu aș mai fi fost. Chiar dacă a fost o șansă dintr-un milion, a funcționat. Ai grijă de tine, Irina, și dacă ai nevoie de sprijin, iată vizitca mea, acolo sunt toate contactele. Ea a luat vizitca, simțind o tremurare în degete. În interior era atât de multe emoții, încât nu putea găsi cuvinte, în afară de mulțumesc și să te faci bine complet. Sunt deja sănătos, mulțumesc medicilor și ție. Toate cele bune, a spus el. Și a ieșit, lăsând în cameră o senzație, ca și cum o adiere de vânt de la ceva important și nou. Irina a privit mult timp vizitca, imaginându-și cum scrie cererea la medicină, învățând cu plăcere anatomia, cunoscând alți studenți. Poate că în fața ei se află o cale dificilă,
deoarece studiile vor dura ani. Dar simțea în sine puterea. Și dacă banca ajută, înseamnă că va rămâne doar să lucreze asupra ei și să sape în piatra științei. La scurt timp după externarea bancherului, în spital au venit anchetatori pentru a anunța că Artem a fost arestat în alt oraș. El dă declarații. Se pare că voia cu adevărat să se răzbune pe bancher, amestecând o doză mortală în pastilă. Dar crima nu a fost dusă la capăt. Explicația logică, această moarte a fost provocată de o travă, iar salvarea miraculoasă este rezultatul unei intervenții întâmplătoare, sau nu chiar, a Irinei. Ecaterina! A exclamat ea auzind despre arestare. Vezi, totul e simplu, nu există nicio mistică. Există un criminal, există o otravă, există o greșeală. Dar tu ai salvat pe toată lumea. Da, a fost de acord Irina. Dar ce zici de bătrânica mea ghicitoare? A întrebat ea în glumă. Poate că ea a aranjat totul ca tu să devii eroină? A zâmbit Ecaterina. Irina a zâmbit. Și cel mai probabil, ea era doar o persoană înțeleaptă, fost medic. A lucrat cândva ca asistent medical. Și a fost pe fază. S-au îmbrățișat, au râs. Și Irina a mers să-și îndeplinească următoarele îndatoriri. A doua zi, totuși, a cerut permisiunea de la șef și a mers la decanat la Universitatea de Medicină locală pentru a afla ce este necesar pentru a se înscrie la cursurile la distanță. Acolo i-au spus examenele, termenele, prețurile. Irina simțea cum tremurul îi străbate corpul. Oare chiar voi putea? Dar amintindu-și de cuvintele bancherului, a zâmbit. De ce nu? Trebuie să încerc măcar. Seara, obosită după o zi de muncă, a ieșit din spital și s-a așezat pe o bancă pentru a se liniști puțin. În minte îi răsăreau amintiri despre tot ce s-a întâmplat în ultimele săptămâni. Cum a auzit pentru prima dată bătăile inimii în morgă, cum toată lumea se agita și panică, cum au venit poliția și jurnaliștii, cum bancherul s-a trezit și i-a mulțumit. Și totul a început cu sfatul unei femei în vârstă, care a spus doar rămâi aici noaptea. Rămâi, și am rămas. Și la ce a dus totul? S-a gândit Irina cu voce tare. Și-a amintit reproșurile colegilor de ce ai mers în morgă noaptea. Și-a amintit frica când a auzit acea bătaie slabă. Dar acum inima ei era plină de recunoștință pentru că tocmai ea s-a aflat în locul potrivit la momentul potrivit. Probabil că această poveste va trăi mult timp. Și, poate, cândva, devenind medic, va povesti studenților: niciodată nu neglijați ocazia de a verifica un pacient încă o dată, dacă simțiți că ceva nu este în regulă. Și nu dați vina pe mistică. Uneori, trebuie doar să învățați să priviți și să ascultați puțin mai profund decât de obicei. La revedere! Deja pregătindu-se să plece acasă, Irina s-a oprit la intrarea în morgă, unde a început totul. S-a uitat la placa morgă, intrarea interzisă pentru străini, și a spus în șoaptă: bine, prietene, mulțumesc pentru lecție. I-a fost ciudat că a simțit brusc un sentiment cald față de acest loc sumbru, dar tocmai el a devenit punctul de plecare pentru schimbările ei viitoare. Totul este explicabil. Așa s-au aranjat circumstanțele și totul s-a întâmplat exact așa cum trebuia să se întâmple. Înțelegea că viața continuă, iar mai departe vor fi noi provocări, noi pacienți, propriile dificultăți, bucurii și tristeți. Dar acest caz a învățat-o cel mai important: vigilența, compasiunea și credința în propria intuiție. Când, în sfârșit, a plecat, în aer nu mai rămăsese nici frică, nici îndoială, doar un sentiment uimitor că fiecare poate deveni salvatorul cuiva. Dacă nu te temi să faci un pas în plus, să aplici urechea la pieptul celui pe care deja îl consideri mort și să auzi fragila bătaie a vieții.